să tot muncești și să nu înaintezi cu nimic.
ceas. D'accord? Te duci să uși sus. Da. Aici avem Și-a dorit măcar ăștia doi să vină, știi? Deci, trei. Ai Edi, Octav, Victor, Veni. Bucată de pizza nu avea rost, să luăm nou, dar eu spun. Da.
Veniți și din Te mai auzi ca și cum ai dați numărul. Ce vedeți? La o colegă pe care cheamă tot Luisa. Pentru că ai copiat la clasă.
Да. Понимаешь, высость ему. L-am văzut acolo în grigă. Uite acolo aia de sus. Nu, aici mai puțin. Aici mai puțin. Aici mă dau o parte.
repede și mă suna, o vine panicat cu camera. Că m-au mai trimis link-uri atunci, astea, cu concedii, știi? Che ore sono? Fattura finale. Vediamo questo localino qua. Veramente